ne aflăm astăzi în parcul de lângă Casa Culturii din Târgul Neamț pentru a fi prezenți la inaugurarea celei mai mari perdele de umbrele din România. Cei de la Asociația de Inițiativă Civică și Dezvoltare Locală Neamț au adus un proiect foarte colorat și primăvăratic care este expus chiar astăzi de 8 martie. O să întrebăm localnicii ce părere au despre această inițiativă. Deci, să vedem! E foarte frumos și foarte pentru copii, mai ales. Îmi pare bine că e în orașul nostru există așa ceva. Foarte frumos, interesant. Dă o notă plăcută parcului. Încântat așa și sperăm să se păstreze așa frumos, pentru că se merită, fiindcă s-a depus mult de efort. Da, ne bucurăm. Și copiii sunt încântați și noi. Stăm cu plăcere în parc în vara asta. Și sper să mai se pună așa câte ceva flori și toate astea, pentru că sunt binevenite. Îmi place. Tinerii au inițiativă bună. Îmi place, noi, frumos. Ați mai văzut în alte orașe o astfel de expunere? Nu, n-am văzut. E primul oraș când văd. Foarte drăguț. Foarte drăguț. Adică când intri umbrele, numai în afară găseam așa ceva. Așa că mi s-a părut foarte interesant. Se întâmplă marea deschidere, colorăm orașul împreună, deja s-a colorat și o avem aici pe președinta Asociației de Inițiativă Civică și Dezvoltare Locală, Neamț Ioana. Bună, ce faci? Bună, bună, uite ce să faci, cu mare emoții, suntem fericiți că am ajuns și în ziua aceasta și am reușit și noi să inițiem astăzi această superbă perdea de umbrele, care a fost pentru noi o mare realizare ca și asociație și suntem onorați să vedem că s-a mobilizat atât de multă lume, că atât de mulți oameni frumoși au luat parte la acest proiect destul de amplu, sponsorul nostru principal fiind și Kaufland România. Pe lângă ceilalți, un parteneriat extraordinar cu primăria orașului Târgu Neamț și cu toți voluntarii care ne-au sprijinit și au fost alături de noi zi și noapte, să spunem așa, de dimineață până noaptea, și ne-am mobilizat să reușim să facem acest lucru extraordinar și să reușim să facem un proiect frumos atât pe social cât și pe plan turistic, care pentru noi este o mare realizare. Fiind un ONG mic, am reușit, cred că, să schimbăm puțin lucrurile și să le punem în mișcare. Câți oameni au fost implicați zilele acestea în asamblarea perdelei de umbrele? Zilnic putem spune că au fost implicați minim 20 de persoane. Au fost flux, pentru că ținând cont că și această perioadă nu permite un număr foarte mare de persoane care să poată să stea la oaltă, ne-am mobilizat, ne-am rotit, dar am reușit să ducem la bun sfârșit și acest eveniment. Ca și rezultat, sunteți mulțumită, de fapt voi, cei din asociație, sunteți mulțumiți de ceea ce s-a realizat până acum? Da, suntem foarte mulțumiți. Suntem mulțumiți de faptul că într-o comunitate mică am descoperit oameni extraordinari care se implică zi de zi, care zi de zi își doresc să transforme orașul acesta în ceva mai bun. Reușim împreună să ne dezvoltăm. Și asta cred că e cel mai mare plus pentru noi că facem lucrul ăsta și reușim și noi să îmbinăm, cum se spune, utilul cu plăcutul și să avem și rezultate, că până la urmă despre asta este vorba, de a avea rezultate, de a avea acele momente frumoase și importante pentru oraș, că până la urmă nu e vorba doar de noi personal, e vorba de întreaga comunitate, pentru că dacă tuturor ne este bine, cu toții avem de câștigat. Și cu cât ne implicăm mai mult și cu cât ne sfătuim, dezvoltăm planuri frumoase, cu atât putem și evolua.
Ioana, noi îți mulțumim încă o dată că ne-ai primit aici și că te-ai implicat destul de mult în această campanie. Îți urăm la mulți ani, pentru că astăzi este 8 martie și ce o vedem astăzi în spectacolul de culoare de aici? Va fi astăzi, vom avea și un spectacol, va veni domnul Viorel Caia împreună cu domnul Câmpeanu și formația Bluzen, plus Ionela Brănișteanu cu ansamblu. Deci va fi și un eveniment, am îmbinat și utilul cu plăcutul, să fie și un moment special pentru toate femeile frumoase din viața noastră a tuturor, pentru că fiecare avem părinți, avem mame, avem bunici, avem doamne deosebite și oameni extraordinari pe lângă noi și este un moment dedicat lor și tuturor. Mulțumim, mulțumim tare mult, Ioana. O să ne mai întâlnim pe aici și noi vă urăm succes încă o dată și felicitări pentru tot ceea ce ați reușit să realizați. Cam atât de la președinta Asociației de Inițiativă Civică și Dezvoltare Locală Neamț. Noi vă așteptăm în parcul de lângă Casa Culturii pentru a vedea spectacolul de culoare oferit de Marea Perdea de Umbrele. Sunt mândru de acești oameni minunați care fac parte din această asociație. Sunt mândru că s-au alăturat foarte mulți tineri și sunt mândru că am reușit împreună cu acești minunați oameni ca astăzi, de ziua femeii, să terminăm această inițiativă, acest proiect extraordinar gândit de asociație împreună cu Primăria Târgu Neamț. Oricum îi fericit și sper să fie un început și un bun exemplu pentru viitoarele proiecte, nu numai pentru Asociația Inițiativă, cât și pentru celelalte asociații din Târgu Neamț. Am înțeles că Primăria a fost destul de implicată vis-a-vis de acest proiect. Veți mai susține viitoare proiecte? Tocmai asta am spus, cu mare drag susțin proiectele tuturor celor care se implică, dar să fie proiecte serioase. În primul și în primul rând pentru cetățenii orașului, indiferent de vârstă și de culoare politică. Și sper că în perioada următoare, atât această asociație, cât și ceilalți care sunt implicați în dezvoltarea orașului, vor veni cu proiecte, iar eu, împreună cu Consiliul Local, voi face tot posibilul să îi susțin. Atât din punct de vedere material, financiar, dar și din punct de vedere uman. Spectaculos! Eu mă așteptam la așa ceva. Am avut ocazia să văd în țară, în câteva orașe, nu la dimensiunea asta, că înțeleg că sunt 800 de asemenea umbrele. Pentru Târgu Neamț nu doar un eveniment frumos, ci chiar aveam nevoie după toată nebunia asta cu pandemia. Eu zic și ziua este într-adevăr zi de primăvară. Nu pot decât să felicit pe toți cei implicați și la cât mai mult astfel de proiecte. Mulțumim și dumneavoastră, prezent, că sunteți alături de noi și promovați, pentru că trebuie să promovăm și lucrurile bune din oraș.